Stimați consilieri, stimați invitați, până începe întregul sesiuni, trebuie să vin cu noutate. În răcosul, deci, știți, ieri la 2030 a decedat primul președinte al Republicii Moldova, domnul Mircea Ion Snegru. Deci, cine-i domnul Mircea Ion Snegru, Sfântul Sfânt, a fost președinte în decurs de 6 ani, deci, bun, rău, el a fost primul o țară care e independent. Deci, eu țin să, nu știu, să ținem un minut de reculegere în memoria domnului Mircea Snegru, cum spune. Mulțumesc! Deci, începem lucrările cu sunt. Deci, în 20 de consilieri la ședința de astăzi sunt prezenți 20. 3 consilieri nemotivați, da? Da. Deci, 3 consilieri motivați. Numărul de consilieri ne permite ca să începem ședința de astăzi. Cine pentru ce să începem lucrările ședinței ordinare? Vreau să votați. Potrivă sau obținut un anim. Deci, pentru începerea sesiunea, este nevoie să ajungem cu un consilier cu dreptul de discalire în caz de moar, cum e ce trebuie vorba de da. Deci, ce propune să? Pavlenko, Valeriu. Valeriu Pavlenko, care ce de tot. Cine pentru ce e ca un consilier cu dreptul de semnătură și Valeriu Pavlenko, rog să votați. Deci, împotrivă sau unanim. Așa. Deci, când să începem lucrări de sesiune de astăzi, ca până începe, am o rugăminte la fel. În primul rând, știm că sunt companie de medie, deja e hot, cum zic moldovenii, și aici sunt așa din surs încă demne, dar reprezentat 25 partide, s-au putut să fiecare să facă 25 minute în așa câțiva. Ne știe lumea și ne suntem la sunt cu 4 ani, cu 8 ani, sunt cu 12, sunt cu 20, sunt cu 10, nu cum să știu la de la început. De atâta ne știe lumea și ne suntem. Ne-am trăs ieri la comisie, și la o comisie și la altă, s-au lucrat, s-au vorbit, să, hai să, cum spun oamenii, găvăriți pe teme, nu să ne abatem, spun, cu compania o să ne întrebat, așa cu două luni, de când să avem în tână, dar și compania o să ne întrebat, cum e în fărere. Întreb de tot, ne știe lumea, dar nu trebuie să sunt compania asta. Întreb, trebuie până am o parte la acord. Da. Suntem de acord, da? Da. Deci atunci să terminăm cât mai repede. Regulamentul. Ce să mai bine înțeleg, da? Dar sunt cheie, da? Sunt cheie, da? Da. Deci mai repede să o cerem, suntem de acord? Da. Da, rog să vă cer. Da, și ce ați vrut, domnule? O oră, tot o lucru. Și o oră, e mult. Da. De ce? Ha? O oră nu am luat discurs. E mult? Nu, o oră nu am discurs. E mult, o oră, o oră, o oră. E mult, stai? Cum am zis eu, cât mai repede, ce am gândit. Da, dar e foc, nu mai are repede. Da, lumea așteaptă că doar nu sunt și întrebări în ordine de și așteaptă și răspuns la întrebări la două și nu mai știu. Deci, în fața noastră, este comunicații care a fost la comisie, ordine de zi care îți propune 14 întrebări, deci președinții comisiei n-aveți adăugiri nici Domnul președinte, bună ziua, stimați consilieri.
E la comisia noastră juridică. Da, scurtă nu te-ai cabatul, da. Am știe asta lucru, de aia că am zăgăriut. Am emoții. Da. Deci, ordinea de zi viceprezidenție, deci rog să votăm cabal. Cine-i pentru, rog să votăm. Deci, potrivă, s-a obținut unanim. Deci, ordinea de care viceprezidenție este votată ca bază. Deci, am domnul președinte la comisie, am urmat consilier, el la comisia noastră juridică, la întrebarea 11, a fost modificat întrebarea. În loc de cu privire la schimbul de teren, s-a fost înlocuit cu privire la instalarea unei construcții provizorii pe terenul oferent a blocului locativ. Și a fost mai adăugat încă trei întrebări. Întrebarea numărul 12, cu privire la aprobarea regulamentului, întrebarea cu numărul 13, cu privire la casarea unor mijloace fixe, aflate în gestiune între primii municipale al canal, și întrebarea cu numărul 14, cu privire la amenajarea, construirea unei căi de acces. Președinte, la acelea comisie, la comisia asta am fost și eu, deci au fost votat, sunt pe un anim. Ok? Gata, s-a fost trecut. Mergem pe varianta. Da, da, propune de la comisia aceea, la două, eu am pus asta o comisie, s-a fost comisia aceea. Eu zic președinte de la comisie și propune și... Eu, ca secretarul Comisiei în Bărgeți Finanță, am atât o propunere cu întrebare, secretarul Comisiei Bărgeți. Raportul doamnei primar. Noi îl punem în discuție. Un consilier are raportul la noi. De executare bugetului pe an, în prima recunoaștere. La mână și nota informativă. De ce ai noi? Putem aproba, pentru ce aprobăm? Noi aprobăm costul? Deci, raport, semnat de doamna primar, ușor, prezentat. Da, prezentă, dar este la urmă, da, prezentă. Este. Păi, nu? Asta vreți în cuvinte, ori... Da, eu trebuie și specificat, frumșel, semnată informat. Nu, dar poate domnul Vân are... Eu am informativ și aici văd că e luată specialist principalul de urmă. Doamna Alexei, coordonator de credit este doamna primar. Tărușa, noi avem legea 436, după care Consiliul Orășinez Zrochie Scoruși, care am încălcat eu ceva? Ați fost de la comisie, vă întrebați, spuneți sugestiile, doamna primar, vă întrebați, spuneți toate sugestiile care le aveți, că astăzi nu o să fie. Și ne-ați spuneți foarte bine că nu o să fie. De ce faceți cercul ăsta? Nu, care e cercul? Eu ca consiliu... Da, da, eu mai nu răspund la întrebarea asta. Eu îmi spun ce vreau. Domnul consiliu, e primul primit la o comisie... Eu propun ca întrebarea dată, cum să fie exclus bolile de zi. Că nu se răspunde, ești mai departe, e bolile de zi. Și că nu se la fapt, care e bolile de zi? Deci, stimați consilieri, au fost votat proiectul cu ordine de cabală, pe urmă au fost adăugit din partea la unul președinte, din partea secretarului la Comisia a doua, deci este propunere de a spate de pe ordine de prima întrebare, da? Domnul președinte, ordinea de zi s-a votat, trebuie să propui la votarea ordinei de zi. Nu sunt de adoptat. Hai să este votat ca bază. De urmă trebuie să o votăm cu adăugiri. Cu adăugiri noi n-am votat. Da. Deci eu am spus că au fost adăugiri într-o parte și din partea și au fost propuneri prima întrebare. Doar că nu este atelier. Atelier de caz de predăjenie. Propunerea de termenul. Da. Deci, eu am propunerea, știm că am să dăm în bară, de atâta eu am spus. Deoarece nu-i raportul prezentat, nu-i semnat, noi și ce discutăm, și de ce se vorbim. Materialul a fost prezentat, nu l-au obligat să citească. Nu, nu știu nicio dată de aici. Deci, la spunea mă, domn Da, sunt obligat să votăm ordine cu adăugiri. Propus. Deci a fost propunere fiecare propunere aparte. Așa. Da? Da. Deci
Dați să votăm întâi într-o propunere fiecare parte și apoi urmă să... Da. Cine pentru aceeași propunere de aparte, rog să votați. Acum, da, da. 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Voi și... Într-o parte. Deci, 12. Mai da. Deci, ca să votăm aparte, sunt 13 voturi. Majoritate. Deci, a fost votat ordinea de executării adăugirii. Deci, cine pentru aceasta să votăm ordinea de în întregime? Rog să votăm. Propunerile au fost că apar. Și am votat. Propunerile este votăm și propunerile. Cam o ordine de zi, dar și să votăm. Dacă 12, și să mai votăm. Propunerile care au fost propunerile votăm separat. Dacă 12, am ucinit printr-o șeie... Domnul, domnul, și în comisie de buget, a propus trei întrebări de juridic, mă spuneați. A propus trei întrebări, unele la vot. S-a spălat atât consilier domnul Mihai, unele la vot. Dar faceți, dar ce-am făcut? Dacă 12 și sunt, bun, cine printr-o șeie... Nu, mă, dar nu vreau așa. Propunerile este. L-ai pus la vot de votat fiecare în parte sau pe quorum folosit? Da. S-a votat în parte. Am după ce cum a spus că în parte... Dacă în parte s-a votat în 12 voturi. Nu, nu. În parte... Întrebare, corect. Întrebare. Cine când să adăugăm întrebarea? Cine când vreau ca să adăugăm la comisia juridică trei întrebări? Bun. Ia cam o. Ia două întrebări. Ia ca aceea... Aceea că nu a fost una la vot. Ia cam o pune trei întrebări. Și când ia că iau de oportunitate matale și mă cam nu normal, am pus la vot cine pentru aia și am pus cine pentru aceea. Nu fiecare e cum votul. Deci, punem la vot cine pentru propunerea de la comisia. Domnule bun. Dacă nu-mi dați voi să-mi pierd, eu mă duc și tușesc așa de așa. Eu am spus, am votat pentru propunerea lui Mihai. Când? Când am votat? 12 voturi, când am votat? 12 voturi. Ca separat să votăm, domnul Cuștin, mă dai votat ca separat. Propunerea care au parvenit, s-au pus la vot și s-au numărat 13 voturi când le votăm separat. Separat. Acum vă putem să votăm, bun. Cine pentru propunerea lui Mihai? Așa. Rog să vă un amin. Bun. După regulament, cine pentru propunerea cu domnul Dubăr? Propun ca să poată forneză. Da, da. Propunea. Eu am propus întrebarea numărul 1 sunt cât iată în ordine de. Cine pentru? Cine pentru? Cine împotrivă? Nu m-a ajutat, eu acolo. Nu m-a ținut. Așa ne ieri. Am împunit total între Fiori, Iobda și Fiori. La lecția ta a fost. 25 de ani. Acum, deci, în sfârșit, am ajuns? Am ajuns la ordine de în întregime. Gata cu adăugiri, cu neadăugiri, cu scoate, cu scoate. Deci cine pentru ordine de zi actuală în întregime, rog să votați. Așa. Împotrivă? Tot sunt unanim. Deci, acum ne putem să începem în fel de sesiune. Deci, ordine de zi. Da. Așa e trigi. Tot e aici, tot e... Sunt aici, pentru că sunt aici. Deci, acelea trei sunt la bărbat. Deci, începem primul raportul privind executarea bugetului din 30.06. Cine este la bărbat? Pozitiv. Rog să vă a fost propunerea să o expunem, nu știu ce a spus, atunci avizul comisiei. Pozitiv. Pozitiv.
Stimați consilieri, eu înainte de a începe că sesiunea este o punere care la prima întrebare trebuia să fie expusă, dar deoarece s-a pus la vot și s-a pus decizia că mergem ca să discutăm și să primim o decizie oricare, eu cred că și revin din nou și vreau să aduc la cunoștință consilierilor din punctul de vedere conform legii 436, că noi am lucrat 4 ani de zile, că pentru asta este cam ultima sesie, poate fi în ultima, noi, în loc să încercăm să pătrundem în esența fiecare coleg, fiecare consilier, care este cum se propune, de a își pune, vreau să zic, viziunea asupra unei decizii, noi tot timpul ignorăm din punct de vedere că ne-a sănățat o majoritate. Eu astăzi vin cu ideea că, într-adevăr, îmi mințin poziția ca întrebarea dată să fie lăsată la să facem o sesie extraordinară, din punct de vedere că niciun consilier, iată, astăzi nu este o decizie, o să votați o decizie, dar raportul în baza la care va fi luată decizia, noi nu avem la muzeu. Noi nu știm. Vă n-ați admisie, vreau să vă spun. Da, de acolo. Și ce? Ce normal, ce normal. Ce să normal? Vă slujiți și ce vă spun? Ce să vă spun? Eu rog, așa cum vă spun, vă sculați și vă spuneți fiecare păsă. Care și cum gândeți? Ce să nu faceți? Dar nu faceți, nu faceți, nu faceți. Eu cred că fiecare consilier are jertfă. La propuneți și-o dat la urmă. Eu vreau să acceptez, domnul secretar, din punct de vedere a legii 436, decizia dată, noi iarăși o să ne întâlnim cu unele dificultăți și o să fie abrogat. Și ce să dea asta? Pur și simplu trebuie să ne învățăm odată și pentru totdeauna următorii care vor fi, ca să lucrez în baza regulamentului, în baza legii, dar nu în baza majorității. Iată, asta este dorința mea personală asupra fiecărui din sala asta. Da. Pentru că noi activăm mult din punct de vedere legal și procedural, dar activăm din punct de vedere majorității. Da. Am 12 voturi, am spus și eu așa, dar sunt domnul secretar procedurile. Nu e demokrație, nu e nebășinstva pe zăpăr, citați zăpăr. Eu sunt înțeles dacă am avea pretenții la vreo cifră oricare, care o să fie de acord. Atunci m-am gândit că să exerciți. Deci era comisie și o stat la comisie. Să înțelegi ce se întâmplă. Aici e politica să facem în companie proapă. Este raportul, eu văd, toate cifrele sunt. Aveți pretenții la oricare neexecutate, cred că asta nu ar trebui să fie. Eu pot să dau două, trei cuvinte la acest lucru. Da, da. Я вчера поднял вопрос на комиссии, что мы год кончаем, и мы заканчиваем мандат с комиссией. Заранее вас всех поздравляю с этим, что такое следующим. Создали, я знаю, что в прошлом году мы вложили 90 миллионов рублей в Шканамида. Я хотел бы знать, насколько эффективнее стала работать наша АПО-канал после таких жестоких инвестиций. Насколько сократились потери, насколько доходы увеличились, рентабельность предприятий насколько увеличилась.
Сколько раз я поднимаю этот вопрос, чтобы включить официально программу ордена детей, вот, вплоть до того, что даже экстраординарный, потому что закончим мандат, так и не буду знать. Улучшилось у нас, упали потери, не упали потери. Стали бы лучше работать. Я же не говорю качество. Вот этот вопрос я вчера, я согласился с теми цифрами, что предложила нам давно Кремарь, и поднял перед ней этот вопрос. И поднимаю его сегодня перед вами. Я считаю, что мы должны заслушать отчет наших муниципальных. Мы не делали этого года 3-4, не помню. А должны каждый квартал. А я не помню, когда мы... Каждый квартал. Вот этот, если хотите, меня поддержать. По закону. Консилиум где администрация? Где консилиум? Дом президенте. До сих пор его нет. Соложите и посигнаты, пилотима. Я там и все будем пропонять, и... Я тебя вам дать, я тебя на примать, сначала будет. И дорица, где ультима сессия, как примать, а. Понимаете, все инвестиции дают какие-то результаты. Да. Как они, оправдали или нет? Домну Михайлович. O propus, nu prima cu discord, dar ai propus o amânăm la sesia viitoare. În следующий созыв? Nu. Și încă nu s-a terminat oamenii buni. Chiar să facem în 30 sesii. Nu. Da. Понимаете, я же попросил, хорошо, но цифры, они вот, они передо мной. Я их внимательно, поверьте мне, что я их читаю внимательно. Я это очень внимательно. Не люблю цифры, читаю всегда. Тут нет часто по этим цифрам, что говорить. А вот то, в чем я поднял вопрос, там много вопросов бывает. Там можно тоже много в скобках есть непонятных. Да, да, я вот пускай до полети, я вот сын Товлига. Цепуна вот, проект Дичизи. Проект Дичизи, да, есть. Шапюр. Да, его пропонили, ничего не поменяли. Дупа проект. Цифры не поменяли. Пропонили, а также пропонили у Михай. Подыску слово о Маненке, да. Моя случая, это вольная жизнь. Ну, я думаю, базар, Валерий, все улят мадинник, а ты не сети. Ну, а я, вот им, întrebarea 1. На întrebarea 1 я требую спуну работ, proiectul, decizii de la întrebarea 1. Tu ai votat cu ordine. Întrebarea asta poți nu pune. Este îți prezintă raportul și gata. Nu e o întrebare. Da, dar eu am înțeles că spune la vot proiectul, decizii, surmă că îți propune. Auză, conform legii, în ședința Consiliului Rășinesc Drochea, odată la 3 luni, la 6 luni, la 9 luni, se prezintă... S-a prezentat. S-a prezentat. Așa. Este prezentat, eu cifre, hârtie, și smărutnic, dar și smărutnic. Semnătură este? Cum s-a executat? Ce s-a făcut? Cine a prezentat azi în ședința Consiliului Rășinesc proiectul ăsta e raport? Cine a prezentat azi? Nu l-am discutat. Nu l-am discutat. Azi l-a prezentat cineva. E un lucru. Conform legii, nu se schimbă pe niște. Se întrebă pe loc. E normal. E normal. Facem și aici. Cum cine de-a dat? Răsăm așa deschis. Nu este important. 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 Dar eu rog, în procesul de fapt, și stipulat 5, eu îmi scris. Dar mă scris, mă scris, mă scris. Eu încă o dată mă spun. Noi discutăm întrebarea numărul 1. Eu sunt obligat să pun proiectul de 5 și spun, mă propun, este și la întrebarea 2. Cei ce am votat cu ordine 10, eu fost altă. Am unui ordine 10, asta e întrebarea numărul 1. Deci, în fața mea, și în fața voastră, este proiectul de 5 la întrebarea numărul 1. Cine, printr-o acest proiect, rog să votat. Da. Cine împotrivă? Domnul Mihai. Rog să stipulați în procesul. Eu permanent spun cine împotrivă, cine contra, cine sunt. Cam o? Eu sunt obligat. Care a fost deziunea?
Eu sunt obligat să pun la vot întrebarea lui domnul Mihai, că el a zis că s-o amânăm, nu că s-o scotem, prima dată. Dar cine pentru ce el vom să vota? Și voi nu mă încălțiți, vă rog, frumos. Eu fac tot după lege. Dar ceva nu după lege scrie. Deci, dacă nu pot învățat. Și într-o întrebare al domnului, votat. Votat, singur. El vota, am tras o apsenă, doi. Deci, trecem la întrebare în urmă următor. А что, так не будем ставить на следующую повестку ордена резерв? Лад сваршетку все сегодня, но это... Коммуникация, да, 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 да. Время, скажем, но сессии тоже на мюк. Аша, а то, купр били на моду в каре, вот я про урашу, вдруг как я могу уметь, но уже стоит. Комиссия? Комиссия, позитив. Pozitiv. Am pozitiv. Eu cred că atenția mea multe. Pozitiv. Nici la prima întrebare, nici la prima întrebare. Am propunit, deci, în proiect. Păi, parcă nu știu. Comisia, proiect, că poate fi. Cinci din nou, care-i profesor? Care zice? Штиргу, Короленко, Хараш, Богачев, Шоки Шулаки. Чини? Черт. Вече... Подчинял на президент Дитраж? Я то и сын то еще. Я бы. И что ты его фост? Богачев я на фост? Фост. Окишор на фост? Хараш на фост? Короленко на фост? Dacă Matan ai fost, mașină mai suntem, mă. Deci întrebarea a doua. Deci președintele comisiei a spus că avizul este pozitiv. Eu, ca președinte, ca și la prima întrebare, sunt obligat să pun întâi la vot proiectul decizii și dacă mă sunt la alte propuneri, eu am pus la vot cine dintr-un proiect decizii, rog să votați. Este și... A sancționat și avizul și împotriva. Avizul cu majoritate este aici. Bun. Domnul Mihai Matan este împotriva. Nu e împotriva. Însă sancționat. Așa. Întrebarea este, cu privire la alocarea mijloacelor financiare, ajutoare materiale. Avizul comisiei este pozitiv. Da, bază. Acolo s-a adăugat la familie. Da, bază. S-a adăugat, este variant. Eu nu comisia cred că știi. S-a adăugat Izvorean încă 3.000 pentru intervenție chirurgicală școală invalid de gradul 1. Dar cred că dumneavoastră știți, noi am mai alocat mai anul trecut, dacă mai greșesc eu sau nu. Nu, decizii după noi finalizat la urmă distanță. Da, da, da. Am lăsat loc, știem ca să fie adăugat. Da. Acolo îți primesc la moment 14.500. În total, astfel, timp 14.500. Nu, noi am votat proiectul decizii, eu ce am spus? Nu, domnule. Dar noi, acest proiect, presiunea în acea lipișă, să scopul, ce sumă noi temi... Și a rămas. Ce avem noi? După aceea, la tine scrie, cât a mai rămas? Este avit acolo. Noi am votat pentru avit. Am înțeles. Vă spuneți, dar să adăugăm și rămâne din 39 din mic. Da. Nu, noi am votat, nu, nu, hai, hai să vrei și mai votăm și... Unde mai trebuie? A, poate el întrebare... Deci, cine proiectul decizii suma care adăugați acolo, la comisie, rog să votați. Cine pentru întrebarea a treia? A treia cu a două gestișare care la comisie s-o... Vădim Saci. Ce e din pentru întrebarea a treia? Vreau să votăm. Așa, întrebarea a patra. Cu privire la adunarea candidatului la funcție de membri cu vot, rândul comisiei electorale. Mai scurt întrebarea a patra. Vă obținit de aveți comisie pozitivă.
Știu că eu am fost eu. Pe întrebarea dată, vă rog, întrebări. Ceea ce am pus eu la, ca să cunoască și colegii, la comisie, membrii care sunt selectați, corespund... Da, desigur, se intră în registrul funcționarilor electorali. Și Galina Zovorodnă în primul an lucrează în alege și Carolina tot în primul an, Beliare. Asta nu e circunscripție. Da. Domnul consilier, domnul secretar, eu v-am pus întrebarea asta. Eu v-am răspuns. Noi ne-am stârșit cu asta la Raiun. Și Raiunul a delegat membru comisiei regionale din punct de vedere că nu am găsit persoane care se corespundă cerințelor codului electoral de astăzi. Sfii, dumneavoastră m-ați întrebat, eu v-am răspuns. Ei corespunde. Avizul pozitiv corespunde. Cine pentru proiectul decizii la întrebarea numărul 4, da? Da. Rog să vă... Așa, întrebarea numărul 5. Cu privire la adunarea candidatelor pentru punctul ucitit. Deci întrebarea numărul 5, iarăși poate fi întrebarea domnului Dobândă, iarăși toți sunt membri, funcționari în registrul Comisiei Electorale. Tot corespund? Domnul Morsu. Da, da. Biroul electoral este subvenționat, așa cum a spus dumneavoastră, aici, dar și localitatea și locul. Locul încă nu ne-am apreciat. Noi am avut probleme. Da, știu. La Policlinic, Sușeu, nu, pe local putem să vedem în Policlinică. Dacă în Policlinic nu-ți primești, probabil că a să-l mutăm la... Asta e una, de la biroul electoral 6, vreau să răspund despre discuția Naida. Cine? Doamna discuția Naida este membru al Consiliului Raional de Circumscripție. Eu sunt la curent. Dar m-a anunțat pur și simplu târziu. Asta a fost ieri. Ieri m-a anunțat pur și simplu târziu. Oricum, în caz că, deși este rezerva, și încă nu sunt toți, că pentru asta este rezerva în caz că un funcționar se duce ori în circumscripție, ori în Comisia Electorală Raională, deci automat vine următorul. De ce există? Întrebarea numărul 5 adică rog spună, a votat proiectul decizii cu adăugirii care ne-au pus în consilierul Morcu. Deci cine pentru asta rog să votați. Deci întrebarea așa, cu privire la conectarea nezorului comisiei. A fost eronat eliberat titlul de identificare a dreptului de semnător de teren persoanei decedate, iarăși, adică persoana decedată în 99, când a fost eliberat titlul, dar titlul a fost eliberat în 2000. Deci, toate corectările astea, când o alipășe oficiul cadastral, acum este necesar să fie trecent în ședința Consiliului. Asta tot să verifică, deci, de care de cadastru și de toate. Proiectul decizii la întrebarea a 6-a se pune la vot. Cine pentru avizul inclusiv, rog să votare. Unanim. Asta, întrebarea a 7-a. Mă vedeți tot pe față, când eu sunt lucrurari și eu mișcă. Privind la aprobare proceselor urmare. Domnul Cine, care e? Să vedeți un dispozitiv pozitiv, domnul. Deci, nici vorba ca să vă... Aveți proiectul de decizie? Este propunerea de a să mergi să dai explicații pe toată lumea. Sigur, dar este separat. Da. 1-1. 8 hectare și 53.09. Merge vorba lângă unde a fost abator. Fost abator, cimitea. Da. Spațiile electorale, nu? Da, alături. Este o fâșie acolo când au fost bunoști și cine au deținut o... au mai arat-o, au luat-o aici pe abătorul, au ținut-o cu habă timp,
e iar așa de lăsat acolo, o mizerie strată. Chiar s-a format cu noi, știi. Deci o formăm și cred că următorul pas, după ce o să o înregistrăm, să o scutem la licitație în arendă pentru a fi prelucrat până. Cine a luat la licitație, asta e. O să arăt timp. Asta vă zic, stupunii, ca să... Am un lucru formă bun. Da, bun. Ca bun. Ca să vedem cum am dat să așa de bunuri din noi. Așa, punctul 2. Așa. Din strada Gen Gudanov 14. Asta este terenul aferent casei multietaj. Punctul 3. Gudanov 16. Aici, de asemenea. Casa multietaj, e are... Da, au făcut... Ei vreau să fac asociația, cum să le transmite. La domeniu. Deci, stop. Deci, un lucru de terenul și-a cu vagoane. Noi n-am transmis încă nic. E asociația, poate să o facă treaba lor. Formăm ca bun. Da, dar noi pur și simplu, noi formăm, deja e greu să facă, nu au făcut. Asociația e tare greu, dar de atâta eu, hai să susținem, poate să o faci, trebuie să o asociați. Sub pretextul că noi am format bun și dacă ei... Ei chiar s-au adresat să formeze. Să înțeți acum, mulți vreau să-și amenajeze curțele și nu pot. Nu-i documentația cum... Acum s-a modificat legislația și ei solicită, de la Soroca, solicită întâi ca să formeze legislația publică locală, ca să formăm la bun, ca ei să poată registra asociația să formăm în domeniu. Să le dăm un document, adică s-a pornit, ca ei să poată registra asociația. Așa, așa e cerință. Budanul 16 la fel, independența 83 la fel. Aici la Budanul 14, să-i spui sunt conflict. Așa are. Acolo de rămânent a fost conflict, de atunci vrem să facem asociații. Noi azi ne vedem cu asta. Ca să împartă pământul, să-și facă părtările. Trebuie să-ți formă bun, formă bun și șmecherii cu urmă de bun. Cum poți spune? Nu poate, sigur. Este bun problem, nu poate. Asta se dă cu desene. Asta a fost când... Să-i spun eu. Cine spune? Ce să-și faci? De mult. Pas. Terenul de pe... Am ajuns pe... Strada. Elena Sârbă, acolo. 3601, 106-203. Suprafață 0076. Punctul 1. 1.5. Deci este vorba despre bunul imobil. Unde este notarul, spune-o Alex, să vedeți în quadratează, este în casă. Este ca niște orientiri, le-am indicat, ca să fie clar la oameni. În spate au acolo un prag. Și, da, prăbușorul și ala a ieșit din, adică a ieșit din... Din perimetru. Da, din perimetru. Ei sunt de acord să cumperi bucăți cu țară, până. Să n-ai întrebări cu... Da. Și o formăm aparte și, da, și... Asta. Mai departe. Наш клиент. 372. Ну, а еще я... Клиент не продается, да помню. Ну, а еще формуем он... Este o înspicare ferată acolo. Și îl formăm să-l dăm sub amenajare. Cine l-a luat, vedem. Și gimnaziul numărul 2, iarăși, din nou, nu e făcut de documentație. Deci, Petru Dolean, tu vine. Nu, e ultimul punct. Dar trebuie să știi ce asta unde e la școală. Gimnaziul 2. Formăm pe bun terenul școlii. Eu nu-i format pe bun. Școala normală. Nu-i număr pe răstau. Bun. Deci, favorit ca și Tușeroc. Deci, noi formăm ca bun, dar primul. Pe urmă, care să vedem la asociații, care să le registrăm după liceu, care e independență. Care dă din coasă. Cum consiliu ați liceu? V-am spus, primul să cred că îți dai în arendă ca arabă, aia s-a întrebat la asociații, aia s-a și vândut și aia s-a și la liceu. Da, la liceu. La liceu. A vin la liceu. Întrebarea așa, e pozitiv. Deci, cum vreau să răspund la toate întrebările. Deci, este propunere de a vota proiect decis la întrebarea așa. Cine e pentru? Votează. Cine e împotrivă? Una mică. Așa. Întrebarea 8. Cu privire la transmiterea proprietății comune și lucrării.
Stimați consilieri, noi la o ședință trecută la Șinilante am transmis în gestiune asociației din Bogdanov 44. A fost omisă o greșeală în, într-o cifră în decizie. Deci, ca să nu modificăm, am făcut decizie din nou și decizie precedente am urmărit. Noastră aveți pachetul de documente, da, la trecut, chiar că aici scrieți, aprobă decizia Consiliului, 3 bară 9, 24 de răuși, acum de documente. Deci, avizul comisiei care este. Deci, să propunem proiectul decizii la întrebare numărul 8, de votare. Cine e împotrivă? Întrebarea nouă, cu privire la inițierea procedurii de licitație. Deci, poistere. Poistere. Aici merge punctul meu. Aici merge sub licitație. Da. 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 Aici merge vânzare. Tercul. Așa, primul punct. În paranteză scris Gorobei, și Gorobei, în spate la Mihai Eminescu, un moment, este o cămin, după cămin, acolo este o pșăie de teren care a rămas, așa, casa și că a construit nou și într-o gospodărie. Cândva persoana respectivă a avut la mână un document să-l amenajeze și a apărut între ea și vecin conflictul, că vreau să-l cumpere, care dintre noi. Nu am hotărât totuși, acolo este o fântână, nu-i fântână, am dat-o la o parte, adică a rămas în drum. Noi hotărât în cazul că vreau să-l cumpere, îl formăm, punem la licitație și care l-a luat, așa. Așa. Terenul de pe Suceava. Ăsta e terenul care a rămas unicul de pe fâșia de la Tudos, încolo în partea și este. Noi am vândut la licitație de data trecută 5-4 mese terenul. Și unul nu era, nici nu era format, el așa și sta. Noi l-am format cu o ședință mai anterioară, acum îl scoatem la licitație. Da, aici a treilea cu strada identificată. Nu, nu, nu. Strada Bărăbistă. Teren Bărăbistă. Nu, eu văd aici scrie terenul unul cadastral, situat pe orașul Drostia. Da, identificată, dar dacă asfaltul ei se primește la coț. Și să vedem cum a să ne dea strada cadastru asta. Merge Alexandru cel Bun cu pretela circulației coțului. Chiar la coț. Dar e fost pe Suceat? Bărăbistă. Bărăbistă. Da, capăt la Bărăbistă. Dacă Brochea o știe, da. Când tu știi, Bărăbistă, ieși drept în oprirea la Baronșica. Și acolo, în partea și eu, a fost o bunoiște. Da, da, da. Și de așa o fșărie. Și o solicitat careva că ar vrea să facă acolo, nu știu, o căveneală, nu știu. De mă rog, noi am format-o, acum punem la licitație, las-o ei, ori el, și ne-am luat. Tak, terenul... E Bărăbistă, dar... Adică... Nu, pretela circulație. Bărăbistă, ce? Pretela circulație. A, pretela circulație, mă scuzați. Asta e surplus la casa care noi am vorbit, care o comparat-o de o persoană, nu pot spune. Pretela circulație are surplus la teren. Dar direct să-l cumpere nu poate, de atât e posibil de format carbon imobil separat. Noi am format carbon imobil separat. Persoana sau vecinul, asta în dependență, sau care își cum. Punem la licitație. Desigur. Dacă nu, cancelarea nici nu acceptă, doar noi facem documentații de licitație, tot după cancelarea. Ei nu acceptă, în caz de găsesc careva încălcări, anulează. Tak, terenul, iarăși de pe Bărăbistă. Bărăbistă s-a în vedere, strada asta care se duce pe lângă fosta bancă socială, cumva, și tot socă de Bărăbistă. Și merge vorba de teren, acolo este o șov de beton. Unde stau garajurile? În garajul acolo. În spate la Drăpicean. La casa cu 5. În vale acolo stau garajul. Și în capul este și un pătrățel beton. Acolo cândva a fost ceva,
Da, как мы скорт буката, ще є справаться 36 см. А так це спас я шла дистанції. А он за. Чи не можу лічити без пункту? І лічитаці пас комплічений. Шия ж петела до циркуляції, тобто ще є ситуація, яка шла ще йому. Макай ще в цей сопусу, не в цей. Я розденула лічитація, і ще раз посібив формат цього сепарат. Шивор вічину, вогі, карі, падами. А коли петела до циркуляції, як ще це і кумі ситуації, комітет зробити шляпка. Mai o ieșit o leacă din parament și acum când s-a trezit nu a făcut documente în până la urmă, dar legislația prevede să le pun la legislație. Asta e tot. Pune în urmă. Da? Da. Ești raportat ce puncte. Deci, avem o comisie la întrebare de două, în fost de timpul. Deci este propunere de acum de la vot proiectul de cinci la întrebare în nou. Cine pentru, vreau să ne facă. Cine împotrivă, nu am nimic. Întrebarea în 10. Adesă. Banul Gemieți, a terenului proprietate privată. Avem? Pozitiv. Avem dreptul pozitiv? Haideți să mergem pe punct ca să... Acolo sunt adexați schemele noastre. Deci se propune proiectul de simplu la întrebarea numărul 10, da? Da. Cine pentru, rog să votați. Potrivă, potrivă, potrivă? Nu. Nu. Una lini. Așa, că întrebarea 8, deja, este. Vreți să vizi? Da, deci comitiv, dar a fost schimbat. Nu, a fost schimbat în ordine de zi, dar decizie. Decizie. Stimați consilier, merge vorba de ce am schimbat-o, iată, din nou, a fost omisă o greșeală. În decizia asta, noi care am dat-o la 31 august 16, este conflictul care a spus doamna Ludmila, care am permis să instaleze o construcție provizorie pentru amplasarea unor lucruri la o invalidă. Și cancelarea ne-a autentificat ca să adăugăm mai concret suprafața și numărul cadastral a terenului. Domnul Prezidentul, la început s-a votat. Da. Deci avizul este pozitiv. Punem la vot. Cine pentru proiectul de știință la întrebarea în urmă, rog să votați. În cazul. Una mică. Întrebarea a 12. Întrebarea reglamentului de abordare a poziilor și mici. Este comisia de poziție. Stimați consilieri, în fiecare an noi aprobăm, adică dumneavoastră, aprobați Borsa Orășănească pentru elevii care obțin locuri de frunte la liceele și gimnaziile din oraș. Acum vă comisie, deci să pune la vot în proiect de misiunea întrebarea pe 12 decembrie, cine prea de rost, rog să votați. Deci, întrebarea trebuie. Cu prizurile la casale, vor vizuale, funcție, afacere, gestiune, gestiune, care este altul canal. Aveți o comisie? Pozitiv. Întrebări de întrebare, da. Ce vă înțelegeți de nașul teritoriu? Nu. Maxim a spus. Cum? Dă-i lui Valera. Sunt Mișa, scritorul pe ce vreau. Este propunerea de a pune la vot proiectul de cinci la întrebarea numărul 13. Întrebări este. Dar și întrebarea 13. Întrebări de lepite. Păi eu nu sunt sigur. Plită și ești. Da, plită. Nu vreau să fost așa. Și dai poșul pe tot cu fiul. Da. Nu știu, mă împăcălești să duci. Da. Deci s-a votat. Deci întrebarea numărul 14. Deci, la amenajarea construcția unui căi de acces. Asta și eu, comisii. Dacă doamnă... Raelia mai fabrica de asfalt, niște băieți au cumpărat un teritoriu de pământ și fac un servis auto. Și au nevoie să treacă sferă de acelea și au nevoie de pudeț. Au nevoie să treacă pudeț. S-au discutat... Pudeț să-l fac. Da. La comisii și... Este proiectul. Agrotar. Da.
Deci propuneți să pune proiectul de 5 la întrebarea numărul 14 la vot. Cine dintre cei doi a votat? El în portiere. Dacă sunt doctori deja la votele. Și acum, cred că trebuie să au fost rezultate. Hai fi dată viitoare ca unitate. Și unii să pune ca într-o ori în următoare și ei. Da? Dar e de sănă. Acolo să zăi șară. Nu foarte. Acum ne-am scris nu ceva. Nu, nu e să vot. Bun. Mă spun ce e. Cred că domnul Ziclianică Bundat s-a propus la cei se mișcare care și de pentru că să dăie puneți cum întrebare să nu ești prins să ai să o scrie. Dar e ce s-a la tăți întrebări. Tăți. Nu, dar de sau la sau dacă perioada de 4 ani sau care și eu le facem. Și dacă nu sunt pe acolo, domnule, am fost, am fost acolo. Da, pot propune întreprinderi municipale să dăie... Согласно закону муниципальных предприятий, этот отчет должен давать административный совет, не руководство муниципальных предприятий, а именно люди, которые специально руководят. Он это консилиум для администрации. Cine pentru propunerea lui Vladimir Cerșin, rog să votat. Da. A venit primara. Leonard. Da. Deci dacă... Vă mulțumesc. Fritoș. Fritoș. Domnul Călăraș. Vladimir Cerșin.